Eu sunt Sofie și am alături de mine pe Oana. Salut! Și din nou invitatul special, adică pe Luca. Hello! Ok. De ce vorbești în engleză? Habar n-am. Acum jucam cu bărcile. Da, aici ne jucăm, trebuie să construim bărci. Și trebuie să le facem funcționale. Mamă. Ok, hai să vedem că eu mă duc pe aici și rapid să nu pierdem combustibil. Mama! E șmecherul jocul. E șmecherie pe fălie. Haide. Mai ține un pic combustibilule. Da, mă, da. Și cred că picăm. Că nu mai mere. Sofie! Oana s-a pus pe scaun acolo. Bă. Mă băgat acolo! Ok, gata, asta a fost tot. Bun. Hai că am acum... Sofie, m-am dus. Uite, stai că mă pun și eu ca Oana. Să vă arăt cum s-a pus ea. Scaun. Uite, pe scaun, uite scaun, aici. Uitați-vă să vă arăt și eu cum s-a pus ea. Bă. Și s-a dus. Vreau să ies, trebuie să-mi dau reset. Acolo m-am blocat. Oh my god. Sau respawn. What? M-am băgat sub apă și mi-a luat headshot. Sofie, ce? Mi-a plăcut barca asta, da. Spune Izabela. Hai pe aici, care ne trebuie? Ce ne trebuie? De ăla ne trebuie. De ăla și de ăla. Și încă un scaun, poate. Izabela spui cumva. Că e șmecheră la jocul ăsta. Hihi, pot să fac tristuri. Drifturi, Oana, ce tristuri. Am zis drifturi. Nu pot să șterg astea, cum le pot da jos? Le-am aruncat la gunoi? Sper că nu. Nu le-am aruncat. Bă, ce de asta am și barcă. Da, să nu mai mere, să-mi pun scaun jos. Dar numai cu un scaun poți să folosești. Ce? Că numai unul ai, păi nu știu. Dacă îl pun aici, na, pot să-l arunc. Sofie, Sofie, A. Mi-am aruncat toată barca. Nu poți altă. Hai să-mi fac altă barcă. Deci, motor. Ia ce barca am eu. Motorule. Na, oricum n-aveam destui bani pentru tine. Tu ești de la corect. Câți bani am? Am 100 și ceva de bani. Nici de tine nu am bani să te cumpăr. Am bani să-mi cumpăr. Nici... Ce-am făcut? Sofie, eu nu este pentru o mașină, n-am rost bani. Am nevoie de un scaun. Scaun, de tine am nevoie. Îi dai coș prea mult. Questionul că apă. Da, bani de unde? Am bani de 2 blocuri. Spune Izabela. A, nu, le-am doar demontat. Am crezut că le-am spart, dar măcar e bine că le-am luat, că acum oricum trebuie. Sofie, eu mai pun un scaun. Uite ce barca am eu, Sofie. Mamă, ce barcă are Luca. Păi, dar ce mere tare. A, m-am băgat sub apă, dar ok. Eu nu mă bag sub apă destul de tare, știi? Mamă, mi-a murit. 1, 2, 3. Stai să caut ceva. Ok, hai pe aici, că am mult combustibil. Nu, pe unde m-am dus? Ce m-am scufundat? Ok, nu știu. Ok, o să iau... Sofie, Da. dacă vrei poți să conduci pe mine. O să e free. Sofie, dacă vrei poți să conduci cu mine. Ok, Am Oana. 2 locuri. Chiar? Cum ai reușit să ți le pui? Păi, unui seat, unui passenger, adică pentru pasageri, și unui pentru șofer. Păi da, păi cum îl pun pe celălalt pentru pasager? Sofie, dacă
vrei cu mine. E unul galben. A, ăla galben. Dacă vrei, poți cu mine. Atunci o stai să-mi cumpăr un de la galben. Uite cum merg eu. Uite-te. Rapid. Mamă, Hai să de vii la cât mine costă să astea? conduci A, cu costă mine. mult, Vrei să 500. vii să conduci cu mine, că am 2 locuri. Nu-mi trebuie, Oana. Te rog. Unde mi să... Ok, hai să ne ducem. Eu am uitat să pun scaunul. Hai să ne mișcăm rapid. Hai mai rapid, rapid, rapid. Hai, mama, bine. Hai, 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 hai. Hai, mișcă-te rapid. Mamă, ce rapid am fost. Mă duc să beau apă. Ok, hai de nu te termina benzinul, că de-aia te-am cumpărat să am multă. N-am multă cu benzine. Eu stai. M-am scufundat. Cu benzine. A, dar măcar acum am bani destui. Ia să-mi cumpăr și alt scaun. Ăsta ce ui? Pe asta prea mult. Ăsta la fel. Dacă îmi pun 2 motoare, mă ajută cu Uite, ceva? Sofie, cum merg eu. Sofie, Da? uite-te. Luca, cum să fac să pot să pun scaunul? Dar numai unul ai voi, deci. Nu m-am ales. De ce m-am pus pe ăsta de pasager? O, Luca, hai cu mine pe barcă. Să vedem cum îi. Hai cu mine pe barcă. Ok, hai că mă duc singură. Tu ești fix lângă baza mea. Ok, acum să mergem cu barca. Ok, și bine. Rapid, rapid, rapid. Și nu sărim acum. Hai, dacă mă întorc. Ce-am făcut? Am explodat. Pe aici din nou. Și mergem. Și o să fac o bombă. Și aici. Am picat. Pe aici și așa, gata. Ok, o să ne trebuiască benzină. Asta nu e așa de mult, habar n-am și uitat. Am cumpărat-o. O să pun acolo și pe tine aici. Mi-am făcut, am dat banii degeaba. Îmi crezi că mă duc cu scaunul în mână. Am explodat. Cum mă duc din nou. Dacă mă întorc. Da, am explodat iarăși. Din nou, încercăm să nu mai explodăm. Mamă. Ce faci acolo? Construiesc barca. Știam că construiești o barcă, dar ziceam cum o construiești. Da? Nu-mi place că te explodezi. Știi ceva? Mă duc pe barcă și mă duc deci încolo. acum o să meargă barca mea, nici ce fain mere. Ne, ce rapid ești. Am explodat că mă uitam după tine. Bro. Mama, este unul așa de rău. Sari. Am crezut că e de la mașină. Ce a adus să-ți la Tu n-ai murit. Ok. Eu picat la o piesă în barcă. Știu, și eu am văzut aia. Cred că e de la mine când am murit. Și a rămas acolo. Mai bine nu mai sar. Uite, pam și unul pe aici și bombă. Am explodat. Și așa se termină episodul. Știi ceva? Stai, înainte să se termine trebuie să fac o chestie. Hai că nu Asta trebuie să... Oh, a ieșit deja. Deci așa se termină. Pa, pa!